Bună ziua, domnilor și domnilor! Eu mă numesc Cristina Băneață și astăzi vreau să vă fac un live cu o melodie care se numește Sorinet de la Plopeni în bar la Viena. În caz că vă întrebați cine sunt eu sunt Andrei de la Andrei Gabriel Studio, singurul studio pentru copii mici, dar o avem și pe Cristina aici la studio, în care, stați să vocalizez și pe mine, în care vă cântăm împreună, pentru că nu ai zis, melodia aceasta. Hai să-i dăm drumul. Deci, hai să-i dăm drumul. Sper să nu ne luăm reclamație, dar vedem. Tăie melodia pe fundal, probabil. Hai. Mama, am rămas fără Stai voce. să se vadă. Așa. La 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 la. Haide, Cristina! Într-un bar de mare, ca să o fată ce mai dansa, toată lumea o privea, frumoasă era. Frumos dansa balerina, dansa de mază păcit, și de atunci eu niciodată nu pot să mai uit. Într-un bar de mare, ca să o facă ce mai dansa, toată lumea o privea, frumoasă era. Frumos dansa balerina, dansa de mază păcit, și de atunci eu niciodată nu pot să mai uit. Mi-am luat mașină, la drum am plecat, să dau de Gianina, că mă fermeca. Ce? Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Mi-am luat mașină, la drum am plecat. Bă, s-a emoționat, bă, ești nebun? Aolo! Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Bă, în caz că nu se vede bine, noi suntem nevăzători și de-aia. Deci așa că nu ne certați. Dacă e de acord și Cristina, poate postez videoclipul și la mine pe canal. Nu? Nu crezi? Da, mă încurc! Lasă că... Când iubești o balerină e foarte bine să știi, de vreme sau mai târziu te va părăsi. Meseria ei e dansul, dansează din bar în bar, azi cu tine, mâine altul, ea n-are habar. Când iubești o balerină e foarte bine să știi, de vreme sau mai târziu te va părăsi. Meseria ei e dansul, dansează din bar în bar, azi cu tine, mâine altul, ea n-are habar. Ia lua mașină, Mă încurc! să dă de Gianina, că-și m-a fermecat. Așa e la început. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe boasa mea. Mi-am luat mașină, la drum am plecat, să dau de Gianina, că m-a fermecat. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Da ta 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 da ta ra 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 la ra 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 ram ta ra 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 ram ba ra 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 ram na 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 ta ra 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 ta ra. Așa e la început. Nu merge. E, nu. O să facem vizionări. La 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 la. Ia uzi. De dansează și zâmbește toate balerinele, toți bărbații cheltuiesc milioanele. De dansează și zâmbește toate balerinele, toți bărbații cheltuiesc milioanele. Mi-a luat mașină, la drum am plecat, să dau de Gianina, că m-a fermecat. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Mi-am luat mașină, la drum am plecat, să dau de Gianina, că m-a fermecat. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Da ta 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 ra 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 na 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 ta ra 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 pa ra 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 pam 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 ta ra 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 na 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 na. Păi așa e la început. Și hai, Cristina, îi dansa de mare, ca să o fată ce mai dansa, toată lumea o privea, frumoasă era. Frumos dansa balerina, dansa de mază păcit, și de atunci eu niciodată nu pot să mai uit.
Când dansează baleri, să mai târziu te va părăsi. Meseria ei e dansul, dansează din bar în bar. Azi cu tine, mâine altul ea n-are habar. Le-am luat mașină, la drum am plecat să dau de Gianni, că va fermeca. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Ne-am luat mașină, balerina, să dau de Gianina, că m-a fermecat. Gianina, Gianina, balerina mea, vino și dansează sus pe masa mea. Mă curge. Nici nu vreau să știu pe asta ca lumea. Gen. Eu ce știu. Nu mai știu să mai vorbesc. Eu ce știu cu Denisa. Nici nu știu cum vreau să mă gândesc cum a ieșit. Bun. Păi cam atât a fost videoclipul de astăzi. Bine, trebuia să spun asta Cristina, dar e emoționată și na. Eu din spatele camerei, Andrei Gabriel Studio. Cristina, mai vrei să mai ieși ceva pe fundal? Nu. Oamenilor, să-ți iei la revedere de la ei. Hai, la revedere. Ne auzim poate cu următorul album de melodie. Cum să se numească albumul? Și pe final. Ce faceți, băi nebunilor? Poate scoatem și o melodie a noastră, pentru că asta e un cover pe care l-am făcut. Dar nu uitați să bușiți acolo butonul de like, pentru că ea e la început. Dai cu butonul, dă-l drept. Dai cu butonul sfirar al dracu de buton. Așa. Pe data viitoare eu am fost Andrei, ea a fost Cristina. Vă pupăm. 1, 2, 3 și pa! Pa! Oprire.